La noi au o piesă nouă, se numește Albă Feată. Calea cu lilicii când urim m-aș la tine feată, mi-l duia. Eu am flaș feată, când tăiată, tine chililicea, n-ai m-am jeată. Albă feată-mi șeată, leatră, da fină, trupul ca de anghel, țână bună. Albă feată-mi șeată, leatră, da fină, trupul ca de anghel, țână bună. Cântă verii, fetă țarcai, aclilicii albă dintr-o mare. Zaină bană bună, țără costeali, angătan să-i dinea, tilea tali. Albă fetă-mi șeată, leatră, da fină, trupul ca de anghel, țână bună. Albă fetă-mi șeată, leatră, da fină, trupul ca de anghel, țână bună. Cariția-sti numai voi zângăți, cu perloam piltit le-a tu cuziți. Aclilicii albă iurismată, angătan să-i feată, feata iată. Albă feată-mi șeată, leatră, da fină, trupul ca de anghel, țână bună. Albă feată-mi șeată, leatră, da fină, trupul ca de anghel, țână bună. Albă feată-mi șeată, leatră, da fină, trupul ca de anghel, țână bună. Albă feată-mi șeată, leatră, da fină, trupul ca de anghel, țână bună. Bună dimineața, bună dimineața, domnilor! Cei doi Nicu, bună dimineața! Sigur că da. Nicu. Hai să o luăm cu începutul premieră, Albă Feată. Despre ce cântați, ca să fie clar pentru despre un băiat care era foarte îndrăgostit de o fată și venea tot timpul. Acum se așa. Să precizăm că este melodia colegului meu, Nicu. El a compus-o. Da. Și muzică și text, mulțumesc. Cum să fie clar, ambele. Mulțumesc colegului meu, Nicu. Fizului meu. Da. Și Deci, e drăgostit? băiatul ăsta e foarte Nicu îndrăgostit. răspunde amândoi, să știți. Da. Dar într-unul ți pe doi. Corect. Era foarte îndrăgostit de fată. Așa. Și acum el nu știa cum să o facă pe ea, să intre să accepte o Avansă, da. Da. Și făcea tot timpul La microfon. îi făcea tot timpul complimente, vorbe frumoase. Până aici e foarte bine. S-a chinuit până la urmă. Cred că A reușit? Până la Deci, Cântec nu se știe, a rămas ca în pom. A rămas cu va urma. ideea e să încerci și să fii cu bun simț. Al doilea subiect. Nicu Panciu, ești alăturat de curând acestei trupe. Sigur că da. Am cântat 27 de ani într-o altă echipă. Da. Până când am dizolvat-o și De la am ce ales vârstă să mergem mai cânti, dacă- departe. scuze. De la 14 ani. De la 14 ani, că ești foarte Și tânăr. 27 de ani am... Mulțumesc frumos! 27 de ani am cântat numai într-o singură altă trupă. Da. De acolo am venit direct aici și aici, cum au spus și mulți colegi de-ai mei, o să ieși la pensie. Am înțeles. Care este dorința cea mai mare în noua formulă? Ce vreți să îndepliniți ca scop? Să meargă. Să atingem succesul maxim. Doamne ajută. Ceea ce se și simte, pentru că Important este să ne înțelegem noi toți. Da. oricum asta se vede, se simte. Și pentru că ei sunt de
14 ani cântăm Da, formula deci asta. ne-am înființat trupa în 2011, eu împreună cu George, fratele meu, și cu Sile. După aceea, în 2017, a venit colegul nostru de la Citară și Dario în 2023, urmând ca Nicu Panciu să vină în 2025. Și acum pentru Nicu, sincer, v-ați strâns înainte toți și ați votat? Vă spun eu, s-au strâns, da? Da? S-au strâns, pentru că așa e corect. Așa e corect, da. Ca eu- într-o familie. Eu am fost cel care i-am sunat pe ei, pentru că eu aveam evenimentele unde trebuia să mă prezint. Corect. Să le onorez. Și atunci aveam nevoie de o trupă în spate, o trupă bună. Pe cine puteam să iau, îi cunoscând pe toți, ei au fost singuri. M-am dus direct la ei și le-am propus să vină cu mine la evenimentele mele. Ei atunci mi-au propus să rămân cu ei definitiv. Și eu care m-am cântat pe mine și Dacă tot ne înțelegem, să facem ceva frumos care să meargă mai departe mult timp de acum încolo. Domnilor, să vă fie de bun augur. Doamne ajută să vă mulțumim. meargă la cât mai multe evenimente. Mulțumim frumos, să ne mai vedem și cu altă ocazie. Sigur Pe partea că da. cealaltă mergem la Răzvan și Ramona. Și acum vara toți românii vorbesc greaca în Santorini, tot așa, la orice eveniment de la Constanța, nu?